Salutare dragi prieteni și bine v-am regăsit la un nou video de pe acest canal de YouTube. Azi facem un nou episod din Box Simulator for Brawl Stars. Am pus aici și pe Colt pe fundal. Nu știu ce brawler să iau, eu să pun așa pe fundal. Bă, l-aș lua pe 8-bit. Îl iau pe 8-bit? Nu știu ce să zic. Oh, îl iau, frate, că am și skin-ul ăsta, vai, să 8-bit. Oh, uitați-vă, frate. Uitați-vă și voi, am făcut o modificare la acest joc, să zic. Lăsați-mi în comentarii dacă și voi știți să faceți așa la joc. Să intrăm pe aici să vedem dacă avem ceva de luat, ceva de făcut, bla bla bla. Nu avem nimic de luat, nu avem nimic de făcut, așa. Hai să vedem ce avem. Sper să mă aud destul de ok, să nu mă aud încet din cauza muzicii. Asta puțin că intră din nou aici. În acest video o să deschidem câteva cutiuțe. Să vedem și noi ce ne pică. Avem și PowerPoint. Free. Să puțin că nu merge. Nu luăm nimic. Și hai să luăm niște skin-uri, mă zic, nu? Începem așa. Și cu ăsta, care e foarte scump, dar aia o să luăm. O să luăm și pe ăsta. Așa, păi luăm tot, frate, dacă luăm, păi nu? Și ce mi-a mai rămas? Mi-a mai rămas unul cu gemuri. Și l-am luat. Și mi-a mai rămas aici. Mi-a rămas cu star points-uri. Hai să cumpărăm și gemuri. Pentru că avem bonus la greu. Stați puțin că dau din greșeală așa. Vreau să le iau așa în ordine. Stați puțin. Acum începem de aici. Bam. Așa am luat și mă luam așa de aici. Hai să mai au o dată așa. Nu mai merge. Sau așa. Să vedem, așa merge. Și mai luăm o dată așa. Nu mai merge deloc. Mai facem rost de bănuți oricum. Uitați-vă și voi, am făcut o modificare, să zic, la jocul acesta. Ems n-are skin. N-are, nu? N-are. Să vedem, lui Poco i-am luat vreun skin. I-am luat. I-am luat skin-uri și lui Poco. Hai să deschidem cutii. Să vedem, hai să luăm și megaboxuri. Am pus aici jos cutiuțele și... Mă scuzați că nu vorbesc tare, dar... Dacă vorbesc tare, vă dați seama că trezesc toată casa, dacă o trezesc. Hai că trezesc toată casa, dacă... Da, vorbesc și așa încet, pentru că nu am chef să... Nu am chef să trezesc toată casa. Nu știu cum să stau bine, să... Mă dă niciun brawler, frate. Ați văzut că am luat tot shop-ul, am luat toate skin-urile din shop, am luat tot. Acum vreau să-mi pice un brawler dacă îmi pică. Hai că îmi pică mie dacă... Haide mă, frate! Și foarte mulți o să mă întrebați cum am făcut așa ceva, adică cum am făcut la jocul acesta. Ei bine, dacă vreți, lăsați un comentariu la acest video și o să vă arăt. O să fac un video special, nu o să fac acum. Să vedem ce brawler mai îmi lipsesc. Stai cu minte că mai lipsesc. Legendare, mitice. Mai lipsesc, mă. Rare. Bam.
lipsesc. Hai să mai luăm un megabox. Din ăsta roșu nu putem, deoarece am dezactivat eu Wi-Fi-ul ca să nu primeze reclame. Și am văzut un comentariu la ultimul video cu Box Simulator atunci când mi-a picat legendară, că mi-a scris un abonat cum se numește. Caută și tu pe magazin Play Box Simulator for Brawl Stars și o să-ți dea acolo mai multe variante. Depinde de ce vrei tu să-ți instalezi. Adică dacă tu vrei să-ți instalezi o variantă anume, să o instalezi pentru că merge. Oh, mi-a băgat, băieții mi-au băgat skin-uri noi, mă. Păi ce mă, nu intru eu acum și le iau. Hai să vedem. Nu mi-au băgat, mă, frate. Crezi că mi-au băgat. Oh my god, frate. Decât ăsta acum. Așa. Oricum iau tot shop-ul, nu contează ce cumpăr. Chiar nu contează ce cumpăr. Eu când cumpăr tot shop-ul dacă îl cumpăr. Hai să vedem, merge și ăsta. Nu, stați puțin că am dat pe asta. Așa. Așa. Cum să mai facem noi? Ce să mai fac? Dacă să-mi iau zgomote pe fundal, să știți că vin de la Max. Dacă vreți, lăsați-mi în comentarii dacă vreți să fac un video cu el. Nu prea mai am pe aici ce să... Ba da. Asta. Nu știu dacă să le cumpăr pe toate. Haide. Stați puțin să vedem ce mai am, ce gemuri mai am, ce... Mai am decât cu Star Points-uri. Și dacă nu mă credeți, uitați. Că nu-mi dă voie să le cumpăr deloc. Hai să deschidem cutii. Că văd că nu mi-a picat niciun brawler până acum. Bonus gemuri. Bonus remaining. Ce să mai fac? Hai să mai am unul. Bă, niciun brawler. Las-o încolo de treabă, frate. Deci uitați-vă și voi, mai lipsesc rare, super rare, epice. Și mie tot nu-mi dă. Ia uitați-vă, bonus remaining. Bine, îmi dă și iteme, dar niciun brawler nou, aia este. Ce-ți facem? Mi-a picat. N-am fost atent, măcar mi-a picat, frate. Mă jur, n-am fost atent. Dar oricum nu mi-a picat legendar sau mitic sau epic. Nu știu ce brawler mi-a picat. Da, a venit din Brawl Box, normal știam că din Brawl Box nu pică. După ce îți dă 2 iteme remaining, după ce îți dă 2 iteme remaining, știam că nu pică. Ce brawler mi-a mai picat? Bă, frate, le dau ca fraieruși? Da, din Brawl Box nu-mi dă. Adică îmi dă 2 iteme și după îmi dă brawlerul. Hai să vedem, poate dau și eu mai încet, poate prin vreun brawler. Sper să-mi dea legendar, mitic. Hai că uitați-vă și voi. Hai că mai dă mie brawler, pentru că eu când dau încet, nu mai vine niciun brawler. Ce să deschid? Megaboxuri. Nu? Ia. Măcar ne-am recuperat gemurile. Hai să vedem. Mai avem skin-uri noi prin shop. Bă, uitați-vă mă și voi, când am fost atent, mă aveam un megabox prin shop. Un megabox.
Un din ăsta, gen care seamănă cu Megaboxul, dar decât că pe jos nu are albastru, are decât roșu. Văd că și din ăsta îmi dă mai multe iteme, dar niciun brawler. Adică mi-a dat brawler pe episod, dar să facem așa. Bam. Bam. Facem așa și noi ca să mai facem gemuri, nu? Am gemuri la greu, oricum stați liniștiți. Îmi să iau și PowerPoint. Hai să iau și PowerPoint-uri. Pentru că am nevoie. Stați puțin, să le luăm așa și noi în ordine, nu? Nu mai contează aici pentru cine iau. Să le luăm și pe astea. Bun, dacă se aud zgomote pe fundal, mă scuzați, dar sunt de la max. Da, deci trebuia să vină și o reclamă, nu? Pun pauză și rezolvăm. Gata, am revenit. Hai să... Sper să mă aud și foarte bine, să nu mă aud... Să vedem ce skin-uri mai am eu pe 8-bit. Stați puțin că am dat în shop, hai să vedem măcar dacă ne-am mai băgat și noi. Nu ne-am mai băgat, mă, skin-uri cu gemuri, frate. Vor să iau de-astea cu star points-uri, trebuie să mai iau o tranșă de gemuri. Nu așa pe ne trebuie, frate. Ne aprovizionăm. A, nu mai mergem. Hai să vedem ce skin-uri mai am eu. Să vedem ce skin-uri am pe Shelly, mai exact. O avem, o frate. Cam asta sunt. Da. Și pe Nita am o grămadă, nu mai stau să vi le arăt, vreau să dau decât un upgrade. Hai să mai deschidem. O să dau mai încet, deoarece ați văzut că poate să-mi pice brawler. Mai deschid câteva cutiuțe, vreo 10-15 cutii și gemurile nu mai vreau să le consum, nu mai vreau să le... Pentru că vreau să cumpăr skin-uri din shop. Fraților, uitați-vă că pe jocul acesta seamănă foarte mult cu Brawl Stars-ul. Adică Big Box-ul costă gemuri, costă 30 de gemuri. Uitați-vă și voi că costă, este gen Brawl Stars. Și uitați-vă și voi că seamănă, adică cu Brawl Stars-ul nu este... Așa sunt brawlerii mei, nu lipsesc rare, super rare, așa. Bineînțeles că titlul la acest video o să fie am cumpărat toate skin-urile din shop. Deci am cumpărat toate skin-urile din shop. Mai întâi uitați-vă la tot videoclipul și să nu mă judecați din prima că de ce ai pus titlul acesta. Pentru că eu sunt pe Box Simulator și am gemuri cât îmi poftesc inima aici, deoarece pot să și cumpăr cu coins, gemuri și... Să vedem, dacă ne pică și nouă vreun brawler nou. M-am spus, dacă ți-auzi zgomote pe fundal, cum ar fi Telecăiel. Să știți că este Max, v-am spus. Nu mai trebuie să vă spun. Este și mama lui la noi, deoarece are o rană la picior și a trebuit să vină veterinarul la ea. Nu știu câți ați apucat să vedeți vlogul cu Bella. Deci ne dă tichete, ne dă... Oh, mai dați, stați puțin.
O, stai. Las că sunt bun. Nu mergeam asta. Nu vrea să meargă. Hai să vedem ce facem aici. Sper să mă aud destul de bine. Pentru că v-am spus mai că e și max. Hai să vedem pentru Bu. Am vreun skin, parcă. Am skin și pentru Bu. Mai exact nu știu. Ia stați. Să doar puțin. Deci este Bu normal. Și am acest skin. Fraților, hai să mai deschidem câteva cutii, mai intrăm în shop să vedem dacă ne-au mai băgat skin-uri cu gemuri ca să cumpărăm. Și închei acest videoclip deoarece nu are rost să-l fac de... Nu ne-au mai băgat, frate. Nimic. Eu nu știu ce sunt astea, ce trebuie să facem aici. Dau click pe asta și... Nu știu, hai să mai deschidem... Și uitați așa, pentru voi vreau să deschid 10 megabox. Sau 5. Pe celelalte o să le deschidem în episodul următor. Nu ne dăm, frate, nu ne dăm niciun brawler, mă, frate. Deci, uitați-vă și voi cât de nașpa. Niciun brawler nu mi-a dat. Adică, mi-au dat, dar eu ca prostul le-am dat ca prostul, ca să m-am grăbit. Deci că pleca trenul din gară pentru mine și le-am. Și am pierdut toți brawlerii. Tichete, gemuri. Tichete, gemuri și tichete, nu? Fraților, nu mi-a picat nimic, din păcate. Deci, acestea sunt skin-urile mele pe 8-bit. Am 8-bit clasic. Virus 8-bit cu engleză pe la colțul gurii. Așa. Am skin-uri scumpe. Bineînțeles că nu o să-mi permit aceste skin-uri pe Brawl Stars niciodată. Dar hai să punem și skin-ul acesta. Mamă, cu Bit Piper, mă, am luat, ești nebun. Să vedem ce mai avem cu Piper. Da, mă, avem cu Bit Piper. Uitați-vă ce tare arată pe fundal. Și ce brawler să iau eu pe fundal ca să fac eu așa frumos încheierea. Hai să luăm pe 8-bit. Dăm și upgrade așa frumos la 8-bit. Și hai să mai luăm un megabox. Pun pauză pentru că... dar nu mai pun nicio pauză, frate. Hai să... Pentru că îmi dăduse din nou o reclamă pe... Hai să vedem dacă s-a resetat shop-ul. Nu, frate, dar nu s-a resetat, mă, nimic. Uitați-vă și voi. Oh my god. S-a descărcat telefonul. Ce ai făcut, Adi? Fraților, cam o să-ar fi videoclipul de astăzi. Hai să mai deschidem așa și noi. Eu sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like, de butonul de abonare. Și noi o să ne vedem data viitoare. Să mai luăm așa o cutiuță.